Peste 10.000 de veterani ai războiului de pe Nistru au aderat la Partidul Democrat. Anunțul a fost făcut de președintele Uniunii Naționale Veteranilor Războiului de Independență, Eduard Maican. Decizia pe care ați luat-o este în unison, 100% cu ceea ce își propune să facă Partidul Democrat. Noi avem aceeași viziune, aceeași abordare, de aceea trebuie să fim împreună, să ne unim. Dacă vom ajunge să implementăm acest program pe care îl propunem, să facem din țara noastră o țară europeană, atunci va crește și atractivitatea pentru cei care locuiesc în stânga Nistrului. Fâștii combatanți și-au motivat decizia prin dorința de a împiedica partidele extremiste care dezbină societatea să ajungă la guvernare.